Înainte de a merge mai departe, nu pot să nu remarc efortul depus de colectivul editurii Ministerului Administrației și Internelor în organizarea acestui eveniment. Au pus mult suflet, așa cum numai iubitorii de carte știu să o facă. A fost alături de noi, ca în multe alte ocazii, președintele de onoare al Salonului de Carte, domnul comisar șef de poliție, Celameddin Nezir. Îi mulțumim încă o dată și îi invităm să ne adreseze câteva cuvinte. Mulțumesc frumos. Eu n-aș vrea să adresez câteva cuvinte, pentru că mi-e foarte greu să vorbesc despre carte în prezența atâtor oameni care contribuie la apariția pe piață a unor asemenea lucrări. Și mă refer la cei care scriu cărți, la cei care le așează în pagină, la cei care le tipăresc, pentru că despre ei nu vorbește nimeni și iată de câteva zile, parcă pe 13 decembrie, lucrăm în ziua tipografilor și merită și aplaudați pentru munca aceea pe care o desfășoară uneori neștiută de nimeni. De asta vă spuneam că rămân fără cuvinte în fața unei asemenea concentrări de inteligență și mi-am permis ca pentru acest moment, dincolo de discursul oficial, să selectez câteva citate despre carte, citate sau chiar epigramă. Nu o să citesc autorii ca să nu le mult, dar am căutat, e adevărat, ceea ce le spuneam mai tinerilor colegi mai devreme, pe internet. Cărțile sunt albinele care duc terenul suflecitor de la o minte la alta. Cartea e un univers secret creat de un om înzestrat cu genii. Cărțile sunt prieteni reci, dar siguri. O carte este o versiune a lui, care este recunoscut în aceste citate. Cartea este o rană deschisă, o rană cu un număr infinit de pagini. Fiecare cititor propune un leac. Cărțile sunt amantele singuratiților. Cartea este o oglindă. Dacă se privește ea în cărți, n-are cum să vadă acolo în postor. De asemenea, câteva versuri ale Ardezii, ca un omagiu adus cărții. Carte frumoasă, cinste cui te-a scris. Încet gândită, gingaș cumpănită, ești ca o floare anume înflorită în mâinilor mele care te-au deschis. Ești ca vioara, singură, ce cântă iubirea toată pe un fir de păr. Și paginile tale, adevăr, s-au întipărit cu litera cea sfântă. Și închei cu două epigrame dedicate cu cărții. Atenție, domnul Dobrescu, sunteți unul dintre sponsorii ediției a 14-a Salonului. Organizația profesională. Chiar și inalicii mei, cărții îi prevăd valoare, nu prin conținutul ei, ci prin sponsorii ce are. Și o ultimă epigramă, prezentă în spații culturale, în librării, în biblioteci, ea umple rafturile goale, dar nu și capele esteci. Sper că mai tinerii noștri colegi vor învăța din toate acestea. Vor învăța pe de-a lungul atâtor mii de ani, și când spun mii de ani, mă duc cu 7.000 de ani în urmă, la egipteni, care scriau la început pe piatră, pe papius, pe tabliță de ceară, apoi până la arabi care au scris toate manuscrisele în cărți. Și să le spun că istoria omenirii a fost de multe ori influențată. Istoria civilizației umane. Poate chiar și de niște gânduri puse într-o carte. Așa că închei un sfat adresat lor, celor mai tineri. Citiște, vedeți, dar vedeți ce citiți. Vă mulțumesc mult. Bun venit la Vă mulțumim și noi pentru cuvintele adresate și vă propun, domnule comisar șef, să înmânați trofeele acordate în cea de-a doua secțiune a Salonului de Carte. Așadar, pentru promovarea culturii profesionale, prin susținerea realizării unor lucrări de înaltă ținută științifică, precum sisteme de detecție și alarmă la incendiu și aparate termice cazană,
aparținând domnilor Manuel Șerban, respectiv Mihai Constantin Dianu, se acordă trofeul editurii Ministerului Administrației și Internelor pentru facultatea de pompieri a Academiei de Poliție Alexandru Ioan Cuza, din cadrul căreia fac parte cei doi autori. Îl invităm pe domnul conferențiar universitar doctor inginer Manuel Șerban să ridice trofeul. Pentru expertiza de specialitate oferită constant și pentru aportul adus la dezvoltarea pregătirii personalului, se acordă trofeul editurii Ministerului Administrației și Internelor pentru Direcția Generală de Informații și Protecție Internă, reprezentată de doamna comisar șef de poliție, Andra Tesani. Meritat, așa că trebuie să... Dacă să nu ne ridicăm la nivelul așteptărilor dumneavoastră și pe viitor. Nu, ale mele, ale publicului. Să uite. Pentru sprijinul acordat de-a lungul timpului în realizarea și promovarea producției editoriale a instituției noastre, se acordă trofeul editurii pentru tipografia Ministerului Administrației și Internelor, reprezentată de doamna comisar șef Simona Niculescu. Vreau să vă spun, scrie și vedeți, dar vedeți și scrie. Da? Pentru sprijinul acordat în realizarea site-ului editurii Ministerului Administrației și Internelor, precum și pentru suportul de specialitate oferit în scopul promovării producției editoriale în format digital, se acordă trofeul editurii Ministerului Administrației și Internelor domnului Virgil Raica, reprezentant al Direcției Generale pentru Comunicații și Tehnologia Informației. Vă mulțumim frumos și vă rog să-l prezentați și șefilor dumneavoastră, da? Pentru că rare ori se vede munca. Decernarea distințiilor nu se oprește aici. Îmi face plăcere să invit alături de noi pe domnul comisar șef Iulian Alexandru Doberescu, președintele Corpului Național al Polițiștilor, un partener tradițional al editurii Ministerului Administrației și Internelor în organizarea salonului de carte și nu numai, pentru a ne spune câteva cuvinte. Vrei să faci, că sunt obligat să fac o corecție. Sprijinul este al nostru, al tuturor polițiștilor membri ai organizației profesionale. Eu sunt în acest moment reprezentantul acesteia și a fost o luptă de 2 ani pentru găsirea identității organizației profesionale, care, printre altele, are și atribuții în domeniul cultural. Un domeniu pe care noi am încercat să-l susținem, un domeniu spre care ne-am aplicat ori de câte ori am fost solicitați și sper ca membrii noștri să înțeleagă și să nu ne critique că din improvizația pe care o plătesc susținem aceste evenimente deosebit de importante pentru noi. Înțeleg că pot să dau și un premiu astăzi pentru un domeniu care înseamnă o mare provocare pentru noi, aderarea la spațiul Schengen, un domeniu care a adus o lipsă acută de material informativ pentru pregătirea viitorilor polițiști ai spațiului Schengen. Și mulțumesc că această ocazie colectivului Departamentului Schengen, care a reușit cu eforturi deosebite să traducă și să pună în aplicare și să-și aducă contribuția la elaborarea documentelor necesare pregătirii noastre profesionale. Și acum trofeul, o să vă rog să mă ajutați să-l oferim. Pentru realizarea unor lucrări destinate informării citice cu privire la aderarea României la spațiul Schengen și pentru sprijinirea pregătirii personalului Ministerului Administrației și Internelor în acest domeniu, se acordă trofeul editurii Ministerului Administrației și Internelor, Direcției Schengen, reprezentată de directorul acestei structuri, domnul Florin Șazi.
Vă mulțumim încă o dată pentru susținere, domnule președinte, și continuăm cu un moment special. Aniversăm astăzi apariția numărului 100 al buletinului de informare și documentare realizat de Secretariatul General al Ministerului Administrației și Internelor. Pentru efortul constant depus în selectarea celor mai bune materiale menite să desăvârșească preledirea profesională a personalului instituției noastre, se acordă trofeul editurii Ministerului Administrației și Internelor pentru colectivul Serviciului Documentare, Intranet și Arhivă din cadrul Secretariatului General, reprezentat de doamna comisar șef Ilana Stoiu. Felicitări și am crescut cu mult drag și în fiecare zi veți găsi și o părticică din sufletul nostru și a tuturor colegilor mei din serviciu. Având în vedere că am ajuns la numărul 100, este un număr deosebit, vrem să vă invităm vineri, la ora 11, la standul nostru care este la parter, la intrarea în comun, la activitățile de lansare a numărului nostru al buletinului. Buletin de informare de documentare care fără îndoială n-ar fi existat fără sprijinul, aportul și sugestiile noastre ale tuturor. Mulțumim mult de mult! Stimați invitați, trebuie să recunoaștem că iubitorii de carte au o anumită sensibilitate pe care o regăsim în tot ceea ce fac. Aceștia știu că mai presus de orice este gândirea fiecăruia dintre noi, aceea de a fi om. Ne este alături o persoană care a făcut un gest extraordinar, emblematic asupra pentru viitorii de carte. A dorit să ofere o recompensă, o răsplată sufletească pentru personalul pe care îl coordonează. În semn de mulțumire pentru devotamentul, profesionalismul pe care îl dă dovadă zilnic la locul de muncă. Așa cum au simțit mereu aproape cei reprezentanții serviciului documentare, Intranet și Arhivă în calitatea dânsului de coordonator al acestuia, tot așa l-am simțit și noi aproape în calitatea sa de președinte de onoare al salonului de carte. În semn de mulțumire, dați-ne voie să vă mulțumim încă o dată domnule comisar șef Muzir și acceptați din partea noastră un trofeu special care se va apunta să de aceste lucruri.